Munților mândri, moșnești cununați. Doamne ajută, dragi camarazi, și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vom discuta despre teoria formelor fără fond. Dacă vă mai amintiți din episodul anterior, am stabilit că naționalismul își face apariția odată ce popoarele și-au delimitat frontierele lor etnice și fiecare dintre ele a ajuns să formeze o unitate de sine stătătoare. Am stabilit că odată cu naționalismul începe perioada de interiorizare a neamurilor, de structurarea lor în adâncime. Episodul de astăzi, la fel ca cel de data trecută, este inaugurat de marele filozof Emil Cioran. Mai exact, în Schimbare la fața României, Emil Cioran spunea că România și-a dat seama de ea însăși numai în secolul XIX și nu în începuturile lui. Că înainte știau câțiva că sunt români este evident și nesemnificativ. O simplă stabilire de identitate, fără niciun plus dinamic. Dar chiar de-ar fi știut, popoarele oprimate nu își pot valorifica autoconștiința, pe care o refuză ca o incomoditate. Ridicarea la autoconștiință în devenirea noastră națională a pus în discuție o serie de probleme, mai mult sau mai puțin inutile. Ele nu dovedesc nimic, dar sunt de natură de a releva inconsistența și lipsa de direcție internă a culturii noastre. Toate aceste probleme se ramifică din teoria formelor fără fond. Orientarea spre Occident sau Orient, spre oraș sau sat, spre liberalism sau reacționarism, spre tradiționalism sau progresism. Bă, camarazi, mai țineți minte de la liceu ora aia de română, plictisitoare și obositoare, în care profesorul ăla bătrân sau profesoara aia bătrână vă povesteau despre teoria formelor fără fond? Că eu nu. Însă, astăzi, din păcate, pentru voi vom discuta tot despre teoria formelor fără fond. Doar că într-o manieră mai puțin plictisitoare. Sper. Camarazi, teoria formelor fără fond nu este o simplă teorie. Ea este deosebit de actuală. Titu Maiorescu a fost un academician, un avocat, un critic literar, un eseist și foarte multe altele. A fost prim-ministru al României între anii 1912 și 1914, a fost ministru de interne. Este membru fondator al Academiei Române. Personalitate remarcabilă a României la sfârșitul secolului XIX și începutul secolului XX. El își scrie celebrul articol în contra direcției de azi în cultura română, publicat în revista Convorbiri Literare, pretinzând că ideile pe care le susține au scopul de a scutura puțin națiunea, în vederea creării unui fond original pentru umplerea formelor. Titu Maiorescu susținea că, în aparență, după statistica formelor din afară, românii secolului XIX posedau aproape întreaga civilizare occidentală. Aveam politică și știință, aveam jurnale și academii, aveam școli și literatură, muzee, conservatorii, aveam chiar o Constituție. Doar că, în realitate, toate acestea erau producții moarte, pretenții fără fundament. Astfel, cultura claselor mai înalte ale românilor era nulă și fără valoare. Și abisul ce îi despărțea de poporul de jos devenea din ce în ce mai adânc. Tot Titu Maiorescu mai susținea și că singura clasă reală la noi este țăranul român și realitatea lui este suferința, exploatat fiind de clasa de sus. Căci din sudoarea lui zilnică se scot mijloacele materiale pentru susținerea edificiului fictiv, ce numim noi cultură română. Și cu obolul lui cel din urmă îl silim să ne plătească muzicanții, academicienii, premiile literare și științifice de pretutindenea. Și, din recunoștință cel puțin, nu-i producem nici o singură lucrare, care să-i înalțe inima și să-l facă să uite pentru un moment de mizeria de toate zilele. Maiorescu semnala că plângerea poporului de jos și ridicolul plebei de sus ajunsese la culme, iar prin înlesnirea comunicărilor venea acum însăși cultura occidentală la noi, pentru că noi nu am știut să mergem înaintea ei. Se năștea astfel întrebarea: mai este oare timp de scăpare? Mai este oare cu putință ca o energică reacție să se producă în mințile tinerimii române? Și odată cu disprețul neadevărului de până acum, să se deștepte voința de a pune adevărul acolo unde se află astăzi numai pretenții iluzorii? Poate soarta ne va acorda timp pentru această regenerare a spiritului public. Însă, înainte de a lăsa să se strecoare în inimă nepăsarea de moarte, este de datoria fiecărei ființe inteligente ce vede pericolul de a lupta în contra lui. Acum să intrăm în pâine. Protagonistul nostru de astăzi enunță două mari adevăruri.
Primul referitor la o primă greșeală de care ar trebui tinerimea de astăzi ferită, mai exact, încurajarea blândă a mediocrităților. Cea mai era poezie, proză, manifestare artistică, toate sunt primite cu laudă sau cel puțin cu indulgență sub cuvânt că tot este ceva și că are să devină mai bine, chiar și în locul acesta. De aici să învățăm marele adevăr, că mediocritățile trebuiesc descurajate de la viața publică a unui popor. Și cu cât poporul este mai incult, cu atât mai mult, fiindcă tocmai atunci sunt periculoase. Ceea ce are valoare se arată la prima sa înfățișare și nu are nevoie de indulgență, căci nu este bun numai pentru noi și deocamdată, ci pentru toți și pentru totdeauna. Al doilea adevăr și cel mai însemnat, chintesența teoriei formelor fără fond, este aceasta, că forma fără fond nu numai că nu aduce niciun folos, dar este de-a dreptul stricăcioasă, fiindcă nimicește un mijloc puternic de cultură. Deci, prin urmare, vom zice, este mai bine să nu facem o școală deloc decât să facem o școală rea. Mai bine să nu facem un muzeu deloc decât să fie un muzeu lipsit de artă frumoasă. Mai bine să nu facem deloc academii, cu secțiunile lor, cu ședințele solemne, cu discursurile de recepțiune, decât să le facem toate acestea fără maturitate științifică, ce singură le dă rațiunea de a fi. Căci dacă facem altfel, atunci producem un șir de forme ce sunt silite să existe un timp mai mult sau mai puțin lung, fără fondul lor propriu. În final, tot Titu Maiorescu mai spunea că fără cultură poate încă trăi un popor, cu nădejdea că în momentul firesc al dezvoltării sale se va ivi și această formă binefăcătoare a vieții omenești. Dar cu o cultură falsă nu poate trăi un popor. Și dacă stăruiește în ea, atunci dă un exemplu mai mult pentru vechea lege a istoriei, că în lupta între civilizarea adevărată și între o națiune rezistentă, se nimicește națiunea, dar niciodată adevărul. Am încheiat citatul. Aici se sfârșește și capitolul nostru legat de teoria formelor fără fond. Sper că v-am plictisit mai puțin decât o făceau profesorii din liceu și că ați rămas într-o oarecare măsură cu câteva idei. Teoria formelor fără fond este trist de actuală și astăzi. Și ne întâlnim cu ea la tot pasul. Oameni incompetenți în funcții foarte importante și este de datoria noastră să schimbăm asta. Acum, ne-am gândit sau ne-am decis ca și în viitoarele videoclipuri să introducem o secțiune nouă. O secțiune de promovare a camarazilor noștri de pe platformele online. Pe lângă proiectul nostru muzical, canalul nostru de proiecte muzicale Radical Santuraj, la care vă invit să vă abonați și să stați cu ochii pe canal, vă invit și să vă abonați la un canal care îmbunătățește prin conținutul său YouTube-ul românesc foarte. Mai exact, canalul Casian, Lea și Casian Dă. Aceștia au diferite videoclipuri cu diferite teme, au vloguri, au videoclipuri muzicale și au o serie de videoclipuri în care promovează povestea grupului Carpatin Făgăreșan. Așa că vă invit să vă abonați și să-i urmăriți cu mare drag. Sunt separat. Aici se încheie și videoclipul nostru. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, să dați share, să vadă și ceilalți, să dați subscribe, să puneți clopoțelul ăla. Avem pagină de Facebook, avem pagină de Instagram, avem canal de YouTube, avem canal de Telegram. Până data viitoare, eu am fost Emanius. Trăiască nația! Pasul meu urcă spre cerul acela.